Ceea ce eu le recomand foarte tare mirilor este să delege. Ce înseamnă asta? Delegați o prietenă, o domnișoară de onoare, de exemplu, care să se ocupe de răspuns la telefon, de ghidat părinți unde trebuie să meargă, ce trebuie să facă și așa mai departe. Găsiți pe cineva care să vă ajute. Chiar dacă nu aveți un buget pentru un wedding planner, o să ajungem și la discuția asta despre wedding planner, încercați să vă găsiți un ajutor, pentru că este extrem, extrem de important. Această zi este plină de emoții pentru voi și este normal, iar ca voi să vă puteți bucura efectiv de ea, trebuie să se ocupe altcineva de ea. Pentru că voi v-ați ocupat până în ziua respectivă și v-ați plănuit trupa și florile și fotograful și videograful și biserica și rochia și tot. Și în ziua anunții nu puteți să vă bucurați pentru că trebuie să organizați în continuare. Și totul este un stres. Și se termină nunta și nu